Las că vă arăt eu ce înseamnă matematică. Vă dau matematică, fireața-i dracu de copii. Vă arăt eu cine e profesorul vostru de matematică. Pentru că voi nu sunteți în stare să faceți o ecuație pe grad ca rădăcină. Mâncam iar pula în voi rădăcină. Hai că vă arăt eu matematică. Că eu sunt mai bun ca tine, bă, la matematică. Zi-mă, la 43 am zis bine? Păi, mă, eu nu știu matematică. 4 din 3? Ce 4? Zi repede, mă! Mă întreb pe mine. Păi asta care... Bă, ăsta, Denise, vină repede și zi-mi. Și te râde de mine să-mi bat picioarele. Bun, cine e alături de mine, e alături de mine. Cine nu e alături de mine, să îmbelească pula bine. Cine nu e alături de mine, să îmbelească coaiele, să-mi bag... Cine nu e alături de mine, să-mi... Da, în fine. Salutare, salutare! Sunt Cătălin Talent și vă transmit jos ranga asta violență. Aici este profesorul tău de matematică, Cătălin, cel mai bun matematician din România. Zice matematician. Matematician din România. Radical. Radical, băi, scrie, bă, scrie în Hristosul, mă. 63. Ai scris? Hai că te miști cam încet cu scrisul. Scrie, bă, odată, așa. Ușor. Minus. Așa. 4. Radical. Din 48. Afar. Băi, firea ți-ai dracu de plagiatori nenorociți. Vă exmatriculez că sunteți proști? De ce ați copiat, mă? Bă, păi de ce? Băi, plagiatule! Păi de asta țara merge cu curul în pulă, că copiați dobitocilor! Nu copiați! E simplu! Chestia asta, ce fac eu acum, nu te ajută pe viitor să intri într-un magazin să cumperi pule gratinate. Această ecuație ca grad de rădăcină, la ecuația 3, ca grad de rădăcină, nu te ajută pe viitor, că sunteți varză. Da, exact ecuația asta. Bă, voi vreți să nu vă trec clasa? Păi ăsta e un examen, bă! Dacă vrei să te trec clasa, dă niște parai la domn profesor, un 300 de euro și te trec de timpul mea, dacă nu suși pula. Rămâi repetent diplomă canci. Adi și Vlad, ieșiți afară. Ieșiți afară de la oră. Ieși, mă, afară de la oră, n-auzi? Ieși afară de la oră. Edi, afară de la oră. Hai, repede, afară. Băi, afară de la oră, că vă exmatricul, afară de la oră. Dar stau, domn profesor, că n-am copiat. Afară de la oră, Hristos! Domn profesor, nu mai vreau să mai chem părinții. Radicalurile voi nu le știți să le completați. Pentru că, de ce? Pentru că 1 radical din 2 face 3. De ce 3? Pentru că 3 cu 2 face 5 și face 51. Ați înțeles? Despre asta vorbim. Facem radical 2, 3, 8, 2, 3, 5. Lasă-l pe 5 că merge. 4 ori 3, 18, dar îl punem pe 1 că nu mai încape 1. Hai de pula mea. Lasă-mă că merge, spui eu, lasă așa. Ce dracu matematică, bă, proștilor! Păi voi jucați texte cu mine, terminaților, eu vă învăț matematică simplă, bă. Zicem așa. 4 cu 3 face 7, dar lasă-l pe 8, că 8 a încăput.
Cât face 1 cu 2? Păi 2. Și de ce? Pentru că 2 ori 2, 4. Bag-o în cur căcatul. Asta e. Mergem mai departe. 1 cu 5, 8. Și cu măta, 6. Atât a dat. A dat 6? A dat 6. Mergem mai departe. 5 cu 4. Cât face 5 cu 4? Păi e varză. Nu face atâta, dobitocule. Păi cât face 5 ori 4? 5 ori 4, 20 și cu măta? Nu. Bă, 20, da? 20 împărțit la 4? 4, dobitocule. Pentru că 4 ori 4, 8 și cu 4, 16. Te contrazici cu mine? Eu sunt... Las-o așa. Las-o așa. Recapitulăm, că sunteți proști de puteți. Bun, mergem mai departe. Dacă 2 ori 3 face 6, 2 ori 4, 8, 2 ori 3, 9, păi, 7 ori 9, cât pune mai face, bă, terminaților? 63, scrie acolo în caiet. Vezi că la sfârșit de oră te... Păi, două dracu de treabă. Bă, aoleu, ăștia sunt plagiatori. Firea-ți ai dracu, v-am învățat ponta să plagiați, a? Să copiați. Suși pula, 4 vă dau. Bun, asta este o ecuație care, ca grad de rădăcină. V-am făcut o ecuație. Și eu fiind profesor, vreau să o colectez să vedem unde am greșit, da? Bun. Aici trebuia să scrii 9, mamă, 9. Pentru că 9 ori 9, 81 îl tai pe 8, îmi pun pe 1 și cu 9 peste cap. Spune repede cât fac în Hristosul, mătii. Bun, mergem mai departe, ușor și nu va... Bă, nu te agita. Calm, ce dracu, că nu-ți fură nimeni pixul din mână. Și nu copiați, că altfel v-ați dus mama dracului. S-a sunat clopoțelul. Dar de ce spuneți, mă, că s-a sunat? Voi vreți să vă duceți să vă copiați textele pe palmă și după aceea să veniți să copiați după palmă? Firea-ți ai, dracu de copii! A? Te scapă pișarea, a? Domn profesor, mă scapă pipi! Da! Profesor! Aici! Faci pipi, dă-te... 39 radical din 7 a dat 10 radical din 3. Da, e bine și asta. Bun, a dat... Bun, asta aici, asta este o greșeală. Am văzut-o. Aici, hai să facem aici, să vedem dacă a greșit aici, nu? N-avea cum să facă 2 ori 2, 7. Deci aici este greșit. Asta este greșită, că aici dădea la 1. Adevărat vă spune. 3 ori 2, 6. Da, e bine, perfect. 4 ori 3, 8, e bine. 8 ori 3, 16. Aici e greșit. Dar las-o așa. 9 ori 8, 21. 21, nu 12. Păi a greșit aici. Cam 8. 8. Deci nota 8. E notă 8. Păi două greșeli, una, două. Asta n-a fost, asta e greșeală. Deci ce pot să zic? Foarte bine. Cine ați copiat, voia mama dracului. Vă exmatriculez. Ai înțeles? Dragi concetățeni. Acum? Da. A sunat și clopoțelul. A sunat clopoțelul. A sunat clopoțelul, băieți. Hai. Duceți-vă. Duceți-vă la pișare, la căcare. Hai. Afară. S-a terminat ora. S-a terminat ora. Gata. Ne vedem la ora următoare. Sexologie. Sexologie. Sounds like music. Sophisticated.